Ne aflăm în satul Laz din județul Alba, pe frumoasa Valea Sebeșului, la început de Transalpina. Este un sat mic, ascuns între dealuri înalte, dar încărcat de istorie și tradiție. Printre nenumăratele meșteșuguri se numără și pictatul icoanelor pe sticlă. Ne întâlnim astăzi cu Florin Poenariu, cel care duce mai departe această tradiție. Tradiția iconelor pe sticlă, sau pictării iconelor pe sticlă, începe în satul Laz, de pe Valea Sebeșului, în 1777, prin nașterea primului membru al acestei familii, Savu Poenar. Savu Poenar a venit din mărginimea Sibiului, mai precis din Poiana Sibiului, stabilindu-se la Laz. Nu se știe că a venit căsătorit sau s-a căsătorit cu o fată din Laz. Cert este că la 1800 este semnată și datată cea mai veche icoană pictată de acest Savu Poenar. Savu Poenar a fost cel care a pus bazele centrului de pictură din sudul Transilvaniei, pe Valea Sebeșului, în satul Laz. Acel Savu Poenar a avut un fiu, Simion Poenar, unul dintre, zic eu, cei mai buni zugravi de icoane din satul Laz. Acest Simion Poenaru a dat, cred că, cele mai multe modele, a creat cele mai multe modele pentru centrul Laz. El are un talent excepțional în a aduce teme noi în iconografia Lazului, în principal Prăznicarul Învierii, acesta care se vede, și Maica Domnului Jalnică. Acel termen de jalnică avea altă conotație pe vremuri, era jalea care Maica Domnului suferea după răstignirea fiului. Și Simion Poenar pune în caseta centrală acestui prăznicar, Prăznicarul Învierii. Sunt 12 scene de praznic mare, de sărbători mari de peste an, și în caseta centrală este reprezentată Învierea Domnului. Simion Poenaru a fost cel care a făcut o trecere de la iconele de dimensiuni mici la iconele de dimensiuni mari. Poate și din cauza sticlei, a glajei, sticla făurită manual, pentru că în vechime era un produs destul de scump și greu de găsit. Abia la sfârșit de secol XVIII, glăjăriile din spațiul românesc de astăzi iau o amploare și sticla devine mai accesibilă și zugravilor, deși că ei o luau pe cea mai de proastă calitate, pentru că era destul de scumpă, dar această proastă calitate a devenit în timp o marcă, a devenit o calitate mare prin reverberația luminii pe suprafața sticlei. Sticla are impurități, pentru că pe vremuri nu se putea menține o temperatură constantă și sticla avea impurități, era de culori gălbui sau verzui sau... Na. Și lucrurile astea i-au dat icoanei gata făcute o calitate. În casele vechi de lemn, care erau pe vremuri cu ferestre mici, în momentul când intra puțină lumină, suprafața sticlei de pe icoane îți dădea impresia de mișcare și lăsa impresia că icoana este vie. Nu exista să fie o casă fără o cruce, fără o icoană, și nu una, că de obicei 2, 3, 4, depinde câți membri de familie avea această casă. Și în primul rând credința a fost principală în satul românesc. Nu poți concepe satul românesc fără credință. Temele specifice Lazului sunt temele care de fapt specifice spațiului ortodox în general. Cele mai comune: Maica Domnului, Iisus Petron, cina cea de taină, dar reprezentativ pentru Laz
sunt prăznicarul, pentru că îl putem găsi în cele mai multe exemplare la Laz, niciunde, în niciun centru din România, mă refer la Nicu, la cheii Brașovului, Făgăraș, nu s-au pictat atâtea prăznicare cât s-a pictat în Laz. Și pentru simplu fapt că prăznicarul este una dintre cele mai grele icoane de pictat, pentru că au foarte multe personaje și foarte multe teme și acolo era lucru în plus și la rândul lui produsul final, adică această icoană prăznicar, era și cea mai scumpă și era denumită pe vremuri Prăzniceriu și era icoana săracului, pentru că în ea regăseai mai toți sfinții pe care ortodoxia îi lăsa. Pe vremuri se știa că fiecare copil din fiecare casă era botezat după neam, după sfinți, unul era mai aproape de născut în apropierea unei sărbători a unui sfânt, el primea numele protector al sfântului. La Laz s-a pictat Cina cea de taină, icoanele prăznicar cu 4 scene, toate astea sunt icoane de lui Simion Poenar, cele mici de care spuneam până la undeva în jur de 1830. Temele sunt variate, în general cam toate temele s-au pictat la Laz, foarte puține teme care s-au pictat în alte centre și nu s-au pictat la Laz, dar asta doar din simplu fapt că poate nu s-au găsit icoanele respective. De exemplu, cum ar fi Iisus Vița de Vie. S-au pictat în toate centrele din România, la Laz nu s-a regăsit nicio icoană. Aia nu înseamnă 100% că nu s-ar fi pictat această temă. Astea sunt în mare temele pictate la Laz. Icoana pe sticlă în general, tehnica pictării iconelor pe sticlă începe în primul rând prin degresarea sticlei, spălarea ei, dacă se poate spune așa. Eu folosesc alcool, se spală sticla foarte bine cu alcool, se uscă, apoi se fac tușele, adică aceste linii de obicei cu tuș, dar sunt alții care folosesc și alte culoare dar tradițional asta a fost tușul cel care se făcea din bucăți de lemn de viță de vie arsă și se amesteca cu apă și cu un fel de clei în care se făcea aceste tușe. După ce se face pe un model, scrii icoana cu tuș și apoi începe să încarci cu vopseaua. Și rezultatul este, aici am un prăznicar cu 4 scene, începe să încarci cu vopsea. Ultima dată se vor face fețele și fondul. Cel puțin asta e tehnica care eu o folosesc. Eu folosesc sticla trasă manual sau sticla suflată manual. O denumire veche e acea glajă, sticla făurită, suflată într-un balon, apoi desfășurată. De fapt asta și înseamnă tradițional, să te apropii cât se poate de mult de original sau cu ceea ce mai există în zilele noastre. După ce icoana se uscă, se aplică foița de aur. Eu la rândul folosesc foiță de aur autentică, pentru că cei mai mulți iconari din ziua de astăzi folosesc acel șlac metal, un surogat de foiță de aur, în care are în compoziție cupru, alamă și alte materiale, dar eu folosesc foiță de aur autentică de 23 de carate și la aureole sau pe vremuri Simion Poenaru, acel bun zugrav, folosea și foița de aur în fondurile icoanei. Deci fondul icoanei era de foiță de aur. Apoi se montează sticla, se pune în ramă. Vedeți, asta este de pe rama aceasta. Va fi pusă în ramă. Va avea un corset, un carton care se pune pe spatele sticlei pentru protejare a umidității în special. Rama, pot să vă dau un exemplu de ramă de prăznicar, care va ajunge un prăznicar. Aceasta este rama, se pune sticla în ramă,
iar pe dosul ramei se aplică un spate, noi spunem un dos de lemn, ceva de genul. Acesta este un dos de lemn care se va aplica bine la dimensiune, pe dimensiunea ramei se pune, pentru că lemnul este cel mai bun material de echilibrare a umidității, a acțiunii mecanice, sticla este protejată de nu se sparge și până la urmă asta e materialul cel mai tradițional care îl putem folosi. Deși că este greu de procurat, pentru că e foarte greu să mai taie cineva la 1 centimetru, fiind multă manoperă, și așa trebuie să iei scândura normală de 2,5 și să o jelui de atâtea ori până ajungi la această dimensiune de 8-10 mm. Cel puțin la laz se folosesc vopseaua, eu așa am învățat de la Maria Poenar, în vopseaua de ulei. Pentru că în vechime această vopseaua era preparată de însuși zugravii. O foloseau din minerale, de unde cum știau ei tehnica lor, și cele mai vechi icoane sunt pictate în tempera, în vopseaua pe bază de apă. Către sfârșit de secol XIX, această vopsea de apă încetul încetul este înlocuită de vopseaua de ulei, care are o maleabilitate mult mai mare ca vopseaua de apă. Drept pentru care una din problemele icoanelor vechi de laz este această vopsea de apă care a fost amestecată cu albuș de ou pentru ca să se poată lipi de sticlă, dar acest albuș de ou duce la craclare, adică la crepare în solzi și apoi la exfolierea icoanei. Cel mai indicat era să se folosească gălbenușul de ou, cum cei din Șcheii Brașovului au folosit tehnica asta a gălbenușului de ou, și drept dovadă icoanele lor sunt mult mai bine păstrate decât icoanele de laz. Acum icoanele de laz sunt și păstrate mai rău, poate și din cauza că au avut o mică desfășurare. Icoanele lor al lazului sunt regăsite numai în satele din jurul Văii Sebeșului și multe sunt în casele, s-au găsit în casele de lemn, în casele în care se făcea mâncare, se fierbea și sticla transpira foarte repede și la rândul ei vopseaua era compromisă. Eu m-am luptat foarte mult ca centrul de laz, centrul de iconografie din laz, să rămână un reper al iconografiei pe sticlă. Deci asta a fost una din lucrurile pe care eu m-am axat, pentru că este păcat ca de peste 2 secole în laz nu s-a oprit pictura pe sticlă, nu s-a oprit zugrăvitul de icoane pe sticlă, și asta mi-am dorit și sper să meargă mai departe acest meșteșug. Acum eu am 2 copii și nu întâmplător, cum am spus, Savu Poenaru are un strănepot, adică pe băiatul meu, Savu Poenaru, nu poartă întâmplător numele ăsta. I-am pus numele tocmai datorită faptului că poate acest centru nu va rămâne sau nu va fi un centru mort, ca mai toate centrele sau ca toate centrele celelalte. Mă refer la Lancră, Mărginimea Sibiului sau Șcheii Brașovului. Sper să meargă mai departe. Asta sper că planul lui Dumnezeu să nu se oprească aici. Acum, noi ca părinți avem datoria să învățăm și să le arătăm calea. La rândul ei va trebui să discearnă că este un lucru bun și ar fi păcat ca peste 200 de ani centrul din laz să rămână doar istorie. Așa, istoria se manifestă prin noi și să rămână activ. Asta e un lucru cel mai important.